Dacă ceva nu vine la tine în momentul ăsta, adică dacă îți dorești ceva din tot din adinsul, dar nu obții acel lucru, nu te supăra. Crede-mă că dacă nu a apărut la tine, înseamnă că este spre binele tău. Dumnezeu îți vrea binele și a făcut în așa fel încât tu să nu obții acel lucru, să nu obții acel job sau să nu te întâlnești cu persoana aia de care îți plăcea sau să, nu știu, să-ți dea ghost o anumită persoană, să nu-ți răspundă la mesaj, apel. Gândește-te, totul, absolut totul este spre binele tău. Poate acum nu-ți dai seama, poate nu realizezi. Da? Mai târziu, cu trecerea timpului, o să vezi că lucrurile o să se așeze și o să realizezi că tu, dacă ai fi cunoscut acea persoană, nu ți-ar fi fost bine, nu ar fi dus acel lucru la evoluția ta. Pe tine te așteaptă ceva mult mai bun, mult mai bun. De asta ți-a fost luat acest lucru pe care tu ți-l doreai și care tu credeai că este cel mai bun pentru tine, fiindcă o să urmeze ceva mult mai ok, crede-mă.